Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Autoritatea interioară, episodul 4, Viața trăită din autoritatea interioară. După ce începi să recunoști vocea ta interioară și să distingi între frică și claritate, apare o transformare profundă. Nu este neapărat vizibilă imediat pentru cei din jur, dar în interiorul tău ceva se schimbă. Viața începe să fie trăită dintr-un alt loc, nu din reacție, nu din adaptare constantă, ci dintr-un centru interior stabil. Acesta este începutul vieții trăite din autoritate interioară. Pentru mult timp, mulți oameni trăiesc ghidați de circumstanțe. Evenimentele exterioare determină direcția, opiniile altora influențează deciziile, așteptările sociale definesc limitele posibilului. În acest context, identitatea devine ușor fragmentată. O parte din noi încearcă să fie acceptată, o altă parte încearcă să evite conflictul, o altă parte încearcă să îndeplinească rolurile pe care lumea le așteaptă. Dar atunci când începi să trăiești din autoritate interioară, această fragmentare începe să te dizolve, pentru că deciziile nu mai sunt luate din presiune, sunt luate din aliniere. Aceasta nu înseamnă că viața devine lipsită de provocări, nu înseamnă că fiecare alegere este simplă, dar apare o diferență fundamentală. Nu mai există acea tensiune constantă între ceea ce simți și ceea ce faci. În schimb, apare coerența. Cuvintele tale reflectă ceea ce gândești, acțiunile tale reflectă ceea ce simți, limitele tale reflectă ceea ce respecti. Această coerență creează o formă profundă de stabilitate interioară, pentru că nu mai este nevoie să menții o imagine, nu mai este nevoie să joci roluri pentru a fi acceptat. Există doar autenticitate. Viața trăită din autoritate interioară schimbă și felul în care privești relațiile. Nu mai intri în relații pentru validare, nu mai rămâi în relații din frica de a pierde. În schimb, alegi relațiile care sunt aliniate cu valorile tale, relațiile în care autenticitatea este posibilă. Aceasta schimbă și dinamica conflictelor, pentru că atunci când ești conectat la centrul tău interior, nu mai reacționezi impulsiv. Poți observa, poți reflecta, poți răspunde din claritate, nu din defensiv. Pe măsură ce această maturitate interioară se dezvoltă, apare și un alt tip de libertate. Libertatea de a nu mai fi definit de trecut. Tiparele vechi își pierd puterea, pentru că ele nu mai sunt inconștiente. Le vezi, le înțelegi și atunci când apar, poți alege diferit. Aceasta este adevărata putere interioară, nu controlul asupra lumii, ci libertatea de a alege răspunsul tău în fața vieții. Viața trăită din autoritate interioară nu este o viață perfectă, este o viață autentică, o viață în care deciziile reflectă cine ești cu adevărat, o viață în care nu mai trebuie să te pierzi pentru a aparține. Și poate cel mai important, este o viață în care nu mai cauți constant confirmare, pentru că ai descoperit ceva mult mai valoros. Certitudinea liniștită că direcția ta vine din interior și că această direcție, chiar și atunci când este dificilă, te conduce mereu mai aproape de tine.